Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru numărul foarte mare, impresionant de mare, de vizualizări pe care l-am acumulat la ultimul videoclip pus, și anume cel în care v-am arătat când am ales oile pregătite pentru fătare. Acestea sunt de aici. Haideți să vă arăt cum le-am aranjat. Dragi prieteni, în perioada de fătare a oilor, toți crescătorii de animale ar trebui să știe că există un set de reguli pe care trebuie să le respecte dacă vor să aibă parte de mii sănătoși. Ca un sfat, evitați aglomerarea animalelor în adăpost. Uitați, după cum se poate vedea și la mine, cât spațiu le-am oferit și le ofer, le pun la dispoziție, de fapt, acestor 100 de bucăți pe care le-am ales ieri și care sunt pregătite de fătare. Bineînțeles că ziua le las în tot spațiul aici, dar când vor începe să fete o să împart oarecum pe jumătate, pentru că este foarte mare spațiu. Aici în cap cam 300 de oi fătătoare. Cam în prima săptămână după fătare se înregistrează cele mai mari pierderi de miei. De exemplu, în Australia, unde datorită numărului mare de oi ale unui crescător, undeva între, nu știu, dau un exemplu, 210.000, nu se acordă asistență la fătare și astfel pierderile de miei sunt foarte ridicate, undeva la peste 30%. Așadar, pentru a reduce pierderile de miei, este absolută nevoie să se acorde de către crescători asistență la fătare. Pe toată perioada gestației, oile trebuie supravegheate foarte, foarte atent. Nu vă recomand înghesuirea lor la intrarea și la ieșirea din adăposturi. Deci, cum se poate vedea la mine acolo, am o intrare acolo și o intrare în partea cealaltă. Înainte de începerea și pe tot parcursul fătăilor, în saivan ar trebui să pune zilnic un strat de paie curate. Uitați, eu am un strat foarte, foarte gros de paie. Cu toate că nu am probleme cu udătura. Având în vedere că oile de matcă sunt gestante la intrarea în stabulație, iar fătarea și alăptarea miilor se desfășoară pe timp de iarnă, este absolut necesar ca acestea să fie adăpostite respectând anumite măsuri tehnico-organizatorice, și anume furajarea, adăpostirea, crearea de compartimente pentru fătat și spațiu de refugiu pentru miei. Alimentația oilor pe timp de iarnă este însă cea mai importantă. Aceasta trebuie să fie echilibrată atât calitativ, cât și cantitativ. În această perioadă trebuie să evite administrarea de furaje mucegăite sau înghețate, pentru că vor produce pagube. Pentru animal, în primul rând, pentru sănătatea lui. Nu mai vorbim de pagube materiale. Cum v-am spus, trebuie să aveți grijă la alimentația pe care o să o dați animalelor, deoarece în această perioadă, pe lângă avorturile cauzate de alimentație sau traumatisme, pot să apară și avorturile infecțioase, și anume fragmentul avort salmonelic. Foarte mulți dintre voi cred că știu despre ce este vorba și cred că în anii trecuți ați avut de-a face cu acest virus, pentru că a fost un virus foarte, foarte rău, foarte grav. S-a manifestat foarte urât în anumite ferme. De aceea, dragi prieteni, dragi fermieri, în special în atenția crescătorilor de ovine, trebuie să fim foarte atenți și să vaccinăm animalele contra bolilor infecțioase, mai ales făcute în perioada de gestație, pentru că sunt foarte importante. Aceste tratamente nu au fost inventate degeaba și sunt sigur că vor fi persoane care vor face afirmații de genul: da, dar pe vremea mea nu exista, se făcea nu știu cum. Sunt total de acord, dragilor, cu voi, dar nici vremurile care erau atunci nu mai sunt în ziua de azi. Noi trăim mai alte vremuri, pline de poluare, pline de chimicale și pline de mizerie. De aceea chiar și animalele, ca și omul, trebuie să ajutate de cele mai multe ori prin tratament. Ce, drag, ai pierdut copilul? Dragi prieteni, aș putea să vorbesc o zi întreagă despre perioada de gestație și pregătirea pentru fătare a oilor,
Pentru că sunt foarte multe detalii la care trebuie să fii atent. Să fim atenți, de fapt, noi cei care creștem animale. De fapt, cred că în orice domeniu este vorba de detalii. Și de faptul că trebuie să fim atenți la orice detaliu. Pentru că oricât de bine am face un lucru sau o activitate, dacă ignorăm anumite detalii, s-ar putea să dăm greș. Și după să ne întrebăm, băi, ce n-a mers bine? Ce a fost greșit în ceea ce am făcut? Pentru că m-am dedicat trup și suflet. Bineînțeles, puteți găsi informații pe internet foarte multe legate despre acest subiect. Nu are rost să vă spun eu o poveste acum de o jumătate de oră, că o să vă plictisiți. Am încercat pe scurt să vă dau câteva detalii legate de acest lucru. Ia uitați-le ce frumos. Au mâncat, este 8 de dimineață ceasul. La 7 a avut prima masă. Și acum se bagă la odihnă până la ora 12:30-1, când urmează a doua masă, iar pe seara a treia masă. Așadar, dragi gospodari și dragi fermieri, dragi prieteni de pe YouTube, orice lucru pe care vreți să-l faceți sau o să vreți să-l faceți în viața asta, cred că necesită foarte mare atenție. Ca el să iasă bine și să fim mulțumiți de roadele muncii noastre atunci când vine momentul și când vine timpul. Cei care au animale și în special oi știu despre ce vorbesc și cu siguranță îmi vor da dreptate. Pentru că este muncă foarte multă, te chinui foarte mult și ai foarte mult de tras cu ele, iar uneori când tragi linie și zici să adun roadele, uneori nu prea ai ce aduna, din diferite motive. Și cred că detaliile contează. Din experiența mea, la concluzia asta am ajuns. Detaliile contează foarte mult în orice lucru pe care îl faci. Fie că ești crescător de animale, fie că ești arhitect, fie că ești doctor, fie că ești orice, absolut orice. În concluzie, o să aștept părerea dumneavoastră în comentarii, în secțiunea comentarii, pentru că indiferent cum vor fi ele, eu vreau să le citesc și poate am ceva de învățat din părerile dumneavoastră. Cu toate că unele cred că sunt puțin deplasate, n-au nicio legătură cu ceea ce vă prezint eu. Dar trăim într-o lume în care fiecare avem dreptul la opinie și libertatea de a spune ce gândim sau foarte mulți dintre noi ceea ce nu gândim. Părerile vor fi împărțite întotdeauna. Până la următorul videoclip, vreau să vă salut, să vă urez spor la treabă la cei care munciți și vă place munca și să ne auzim cu bine până data viitoare. Numai bine, vă salut și vă respect!